Frumuși mei tauri, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus, etalare cu mesaje și clarificări de mesaje. Să vedem care, nu știu ce mesaje în plus mai există pentru voi pentru această lună iunie. Vom tăia cărțile și vom scoate 3 mesaje cu fața în jos, să nu le vadă nimeni până nu le luăm unul câte unul, iar din aceste cărți vom scoate, bineînțeles, explicațiile sau clarificările, da? Hai să vedem, la capătul cărților avem primii pași. Wow! Dragă Tauri, ești invitat să faci primii pași către, aici avem libertate, ești, wow, unii dintre voi sunteți cumva de mult pe o linie de a vă recupera, sunteți într-un soi de probă sau voi ați intrat într-o competiție cu voi înșivă, ca în relația pe care o aveți sau dacă nu aveți o relație, competiția în care ați intrat cu voi înșivă este să unii dintre voi să vă simțiți cu adevărat liberi în relația voastră, și când spun liber nu înseamnă libertin, atenție, da? Ci să mă simt iubit și liber în același timp. Să fie o relație fluidă, cu iubire, cu respect și cu respectul libertății amândorura. Este un soi de provocare pentru taurii, pentru că taurii sunt posesivi din natura lor. Ce să facem? E complicat, dar sunteți de mult în această... Taurul este posesiv până la o anumită etapă a vieții, dacă se maturizează. În momentul în care taurul ajunge să se maturizeze, dar atenție că se interpretează greșit cuvântul maturitate. Mulți dintre noi considerăm că dacă am ajuns la 40, 50 de ani, habar n-am, 60, suntem maturi neapărat. Nu, dragii mei, maturitatea înseamnă ce am învățat de-a lungul vieții în funcție de experiențele pe care le-am avut sau ce am învățat din experiențele prin care eu am trecut. Dacă am trecut prin experiențe, dar n-am învățat de nimic din ele, nu înseamnă că sunt matură nici dacă am 50 de ani, da? Sau 60. Nu. Aia înseamnă doar că m-am maturizat din punct de vedere fizic, au trecut ani peste mine, dar nu m-am maturizat din punct de vedere psihologic sau emoțional. Dar aici este de aia spun, când taurul ajunge la o anumită etapă de maturizare cu adevărat, se simte iubit și iubește, în același timp se simte liber și lasă libertate celuilalt, pentru că există încredere, există respect, există, da? Deci ăsta este cumva traseul de pe care vin unii tauri, nu toți, da? Și aici este ok, demonstrează acest lucru acum. E ca și cum teoria o știi că nu e ușor să renunți la această posesivitate pe care o ai în ADN-ul, da? Însă, acum, ok, e o provocare pentru tine, dar acum trebuie să începi să-ți demonstrezi ție, să începi să faci primii pași către a oferi această încredere. Dacă sunteți singuri aici, vorbim despre, ok, a fost probabil ultima perioadă, o perioadă de recuperare pentru unii dintre voi, dacă ați ieșit dintr-o relație în care într-adevăr voi ați iubit foarte mult această persoană și v-a lăsat cumva într-un soi de nebuloasă mentală și complicăciune, ca și cum nu o să mai găsesc vreodată o persoană pe care să o iubesc la fel cum am iubit-o pe cea care m-a părăsit sau cine știe ce mi-a făcut aici. Este, nu, ok, ai reușit să ieși din această încălceală, da? Aici avem această persoană care e încălcită în propriile ițe sau în ițele, na, pe care le-a țesut altul, da?
Dar aici e o chestiune de, ok, în ciuda acelor evenimente, încep să simt, încep să aud muzică din nou, îmi vine un mesaj pentru alții între voi, pentru că aici este vorba despre o măicuță care cântă la chitară, dansează, deci aici e un soi de altă energie pe care taurii în ultima perioadă au început să o simtă în interiorul lor. Și aici este mesajul, zice, ok, acum du-te. Hai, taurule, fă primii pași către a te deschide către o nouă etapă din viața ta, fie că sunteți sau nu într-un parteneriat de cuplu. Primul mesaj oficial, să spunem așa, este a simți. Ok, taurul trebuie să-și dea voie să simtă până în măduva oaselor lui. Taurul este o energie de simțuri. Să nu uităm că în corpul uman, taurul este reprezentantul corpului uman al pământului, da? În corpul uman avem simțuri. Taurul este, pentru mine, așa înțeleg eu energia arhetipală a taurului, taurul este reprezentantul celor 5 simțuri. Da. Taurul ca persoană sau ca zodie, dacă vreți, acum o să accentuez acest aspect, este o persoană care simte multe lucruri și nu din punct de vedere emoțional, ci simte la nivel de cele 5 simțuri. Taurul, dacă nu-i place cum arată o persoană, nu intră într-o relație cu acea persoană. Taurul, dacă nu-i place cum miroase acea persoană, nu va intra într-o relație cu acea persoană. Taurul, dacă nu îi place ce aude de la celălalt sau îl hârâie cumva pe auz, taurul nu va asculta ce va spune cealaltă persoană. Nu va riposta, ci pur și simplu el își va face o părere. Taurul, dacă nu simte, taurul în general are o mare problemă și eu am Venus în taur și știu și mai profund, cunosc și mai profund această energie taurină. Taurul, dacă nu simte fin sau dacă nu simte în porii lui tactili, da? Ceea ce pe el îl atrage și ceea ce lui îi place, nu va din nou nu va intra într-o conexiune, nu se va putea conecta cu cineva, da? Deci aici e vorba despre rămâi, dragă taur, conectat în totalitate cu corpul tău, rămâi și ghidează-te după acele simțuri pe care doar tu le poți percepe atât de bine, da? Iubesc taur eu. Da, de 30 de ani iubesc un taur, nu mă satur de el, ce să facem? Ok, hai să vedem. Ok. 2 de bute și 5 de cupe. Aici ca și cum se spune eu, ok, dragă taur, tu pregătește-te din nou să te lași deschis să simți prin toți porii. Lasă trecutul ăla. Unii dintre voi ați suferit foarte tare, dar aici e vorba despre, ok, acum ești altcineva, acum ești pe altă poziție. Doiul de bute ne arată întotdeauna o poziție în care am ajuns, da? Și suntem cumva la o altă treaptă în viața noastră. Acum nu mai ești în trecut. Trecutul s-a dus, aia e, l-ai plâns, ai suferit, nu contează. Acum este momentul crucial din viața ta. Cine ești acum în momentul ăsta, inclusiv după ce ai suferit, cum am zis și la începutul etalării? Cine ești tu acum, dragă taur? Și ce aștepți
Dar nu doar să aștepți să stai degeaba, nu. Ce aștepți să se întâmple în viața ta de acum înainte, nemai luând acest bagaj de suferință, ajunge, hotărăște-te, aici e un fel de, se spune, fii ambițios și pune și tu din partea ta, da, pune voință, ambiție, primii pași aici, da, să îți dai voie să simți din nou, să treci la această nouă etapă. O etapă, insist, cu mult mai multă, nu știu, libertate, să nu te mai tragă această suferință, acest trecut să nu te mai tragă în jos. Avem manipulare. Acum, mesajul este de manipulare. Aici avem cartea diavolului. Diavolul poate fi orice, da? Orice tip de mesaj. Diavolul, când apare ca mesaj, aduce, hai să zicem așa, sub mesaje ca manipulare, minciună, trădare, nu știu, sex, sexul poate fi hedonist aici, când vorbim despre taur. Taurul este cu atingerile și cu alte lucruri sexuale în același timp, da? Deci aici vorbim despre ok. Mesajul este de manipulare. Hai să scoatem cărți întâi, să vedem la ce tip de manipulare se referă și apoi încercăm să găsim o noimă. Aici poate fi frică, da? Diavolul vine și cu frică. Poate unii dintre voi, ceea ce arată această primă parte a acestor mesaje este că unii dintre voi poate că nu îndrăzniți încă, da? Nu îndrăzniți încă să vă dați voie să simțiți din nou, pentru că ați suferit, ați cunoscut suferința și aici există frica. Frica. De ce? Frica de suferință din nou. Indiferent cât de mult aici, mai ar putea să vină cu înțelepciune sau vine cu învățături și zice așa, ok, exact cum am zis la început. În momentul în care noi trecem prin experiențe neplăcute și am învățat din ele, Marea Preoteasă este înțelepciune și învățare. Ea are cartea în mână, da? E ca și cum, da, ai extras o învățătură de acolo, pentru că nu poți să stai să trăiești cu frica în sân toată viața ta, da? Și să crezi că toată lumea e manipulatoare, că toată lumea are interese, diavolul poate fi interese, că toată lumea, nu știu, vrea să te facă să suferi sau te va face să suferi. Nu. Ai ajuns la o etapă a vieții tale în care va trebui să fii înțelept, vrei, nu vrei. Va trebui să îți fii învățat, da? Ar fi trebuit să-ți fii învățat lecțiile din acele experiențe urâte. Dacă nu le-ai învățat, aici e ca și cum vine să spun învață acum. Puneți, nu știu, ca un elev așa, pune-te cu burta pe carte puțin, ia-ți niște hârtiuțe, o foaie de hârtie sau un caiet și scrie pe acel caiet ce experiențe urâte, de ce, nu de ce, pardon, că nu e vorba de ce a trebuit să suferi, să treci prin acele lucruri. E vorba despre la ce ți-au folosit, ce ai extras ca învățătură din acele experiențe urâte, ce ai învățat de la persoanele care ți-au făcut rău, ca să nu mai stai cu frica însă tot timpul. Da? Cam asta este, îmi vine să spun că e vorba de a vă pune cu burta pe carte să extrageți un soi de echilibru interior. Marea Preoteasă aici are doi stâlpi, da? Unul negru și unul alb. Aici vorbim despre puterea noastră de a ști să echilibrăm într-un fel, să rămânem echilibrați. Maturitatea despre care vorbește această energie a Marii Preotese are legătură cu intuiția noastră. Noi, în urma evenimentelor prin care am trecut sau a experiențelor pe care le-am trăit în această viață, ajungem să fim adulți sănătoși la cap și echilibrați în momentul în care, într-adevăr, am învățat ceva de acolo, dar
acele învățături se așează cumva în interiorul nostru și ne ghidează prin intuiție. În momentul în care, de exemplu, pentru că frica Taurului este foarte mare de a fi mințit, trădat, nu știu, da, mai ales dacă a trecut prin așa ceva, da? Și aici e vorba despre ok. Sau decesul cuiva drag, poate. Mi-e frică să mai intru în relație pentru că am pierdut o persoană iubită cândva și dacă găsesc pe cineva cu care să am o relație frumoasă și moare și cealaltă persoană. Aici frica de a trece din nou prin ceea ce am trecut deja este foarte mare, dar aici intuiția trebuie să fie structurată și trebuie ascultată. Adică dacă diavolul vine și aduce în viața ta, să zicem, da, acest mesaj poate să ne arate faptul că frica ta este că dacă o să întâlnesc persoane care mă mint, mă manipulează, mă trădează și așa mai departe, sau interesate, pentru că Taurul este posesiv cu de toate, nu doar cu partenerul de viață sau cu așa, și cu partea materială. Ce spune intuiția ta? Pentru că ai trecut deja prin aceste evenimente. Tu trebuie să știi când să te asculți. Și mai ales că Taurul, oricum, fiind ghidat de aceste 5 simțuri, este imposibil să nu miroasă, să nu audă, să nu guste și să vadă cu claritate când cineva încearcă să-l mintă, să-l trădeze sau îl minte, l-a trădat, îl minte și Taurul tace. Nu, aici e vorba despre, băi, când intuiești, nu mai stai să pierzi timpul. Despre asta e vorba, dragă om. Da? Așa că nu-ți servește la nimic să trăiești în frică și în panică că o să suferi în continuare sau că o să fii făcut, o să te facă altul să suferi. Nu, e vorba despre, ok, ai intuiție, folosește-o. Ai învățat ceva din experiențele trecute, dacă nu, pune-le pe hârtie ca să extragi informații. Avem bucură-te, da? Mesajul este bucură-te, că dacă stai în frică nu servește la nimic. Deschide-te din nou să simți, lasă fricile că ai intuiția de care te poți folosi și bucură-te odată de viața asta. 10 de monede. Dacă înveți să te bucuri, dragă Taur, ok, hai să o luăm și pe asta că s-a întors, 9 de cupe și 3 de cupe. Dacă tu te deschizi și îți dai voie să te bucuri de ceea ce vine către tine, ceea ce vine către tine pare că este extrem de pozitiv. Relația se va solidifica dacă ai o relație. E ca și cum ți se va asculta dorința pe care atât de mult ai îndreptat-o către Doamne, Doamne, sau către cine ai îndreptat-o tu. Și aici este loc de sărbătorire. Aici e vorba de o viață frumoasă alături de persoana lângă care ești. Vorbim despre lucruri pozitive. Iar dacă sunteți singuri și vă dați voie, reușiți să treceți peste aceste frici de prim pași, pentru că poate unii dintre voi sunteți în primii pași de a cum zice, tatona terenul în legătură cu cineva, dar încă aveți foarte multe reticențe și frici. E bine, dacă vă dați voie, dragii mei, să simțiți din nou și să vă deschideți, aici vorbim despre o relație care poate să ajungă să fie una foarte solidă, inclusiv cu pirostrie. Aici vorbim de casă, masă, cățel, porcel, copii, în cazul în care nu aveți și vă doriți. Vorbim despre aceste aspecte, deci totul este pozitiv dacă vă deschideți. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, vă iubesc, ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ciao!